Bună seara, vrut smutritori! Bine venit la Altă Modeti! Azi o am oaspită Corina Babu Sima. Corina adră facultatea de jurnalismu și are lucrat în 2 ani to este domenii și apoi smută tu frânții, dusi tu frânții și acolo Alex niham zânata și va năzăburați cât tu te esti, va năzăburați că niham și partea ei de lucru tu lumea românească. Em de parea pira, em de ți mai adrătul CTRM. Corina, gine veniși! Bună seara, Ghini Vaflai! Corina, noi ca de aradă, ca fioara hurhim moabetea noastră cu una întrebare niheam ti taifa a oaspitului, a oaspitului nostru. A tăi de eu sunt, ți știi de ei. Um, bun, proda șpruta tata e de Constanța, mama e de București. Păpânii sunt trei de tezi de Dvârgărie și Maia din partea lui mamă era de Gărții. Maia din partea lui mamă s-a aflat un hoară se chema Cupa, iuva aproape de Salonic. Și alanță trei păpâni din partea al tata și papă din partea lui Maia era de Hora Pește, era de Vârgării. Te-ți hiu vârgăreană. Așa zic. E. Yeah. Mindescu, e? Da, da, da. Mindescu că mai mult de la ei invită așa armânești, vai. Eu crescui cu pâine din partea al tata, crescui tu de acasă și din mică zburăi armânești și tețea și zburăsc cu armânești și știu că am armânești. Și ora și Nicu Chirlu mi-ajută mult, de andal cunoscutui mi-ajută mult să zburăsc cu șmagheni. Așa este. Și pe mine mi-ajută să zburăsc cu maghinii. El ajută toată lumea, că va, lumea că nu va, îi ajută. Așa este. Halce Sima zburăște mult o mșat armânești și te ați iau întrebări de limbă tot n ajută. Este hâsări să ajută. Bun. Tine adragi facultatea de jurnalism. Yeah. Cum ți-a lipsești a este cali? Vă era țiva ți merisea de nică și a voi și luai calea este de nică, luai calea este cât mai mult cât uman. Sora mea, care este nihea mai mare de mine, ea a drămate fizică, tora este informaticiană, mine și la liceu, când de la liceu de Limbixeni, și după mai larg unești și atrai jurnalismul, că mersea mine ideea este să lucrez tu televiziune, tu televizie, nihea mă înclo. Și te țeava, adrai ți vrea, vrei să adapți merisea. Și așa ți ajungi să adapți jurnalismul și după ți te pisi jurnalismul, dar poate mi-a cățea și lucrezi în televiziune. Fu una tihi vai să hurhiescu și lucrez la o emisiune care atunci era mult auzit surprize, nu știu, să aibă zbor permânește de surprize. Mine aflai ca apurii, ama lipsești, mintrescu Maghinis, dățem care era formatul. Te-ați nu sunt odit România și nu Yeah. vizură emisia. Care bănață tu România, tu știu. Nu-ți poate să nu știi emisia Yeah. surprize. Am azără niheam ti format, te-ați nu vizură ca noară. Yeah. Este era un format adus de Txiani, de Valeriu Lazarov, care avea un casă de producție tu România și ideea era să dari surprize ti oameni. Erau oameni ca mine și ca tine care îngrăpsea la emisiune, care vrea să dar surprize la vără cunoscut de-a lui, vără soț, vără de type și mai larg. Și atunci, că este eu a curhit să lucrez tu 2006 la emisiune, nu avea ni Facebook ca știi cât, ni YouTube, ni WhatsApp, nu pare așa spărat pe este, aduceam oamenii de Txeni, îi aduceam ca să adună cu aței din România cu care nu s-a văzut de nu știu cât chiro. Dar poate avea cazuri umanitare, eu avea ananghi vără să ducă să operează tu vără Vasilie Xeană, îi s-a dar, avea ananghi de nu știu cât spăra asta să dar un tratamentul. Aveam și toate tururile de surprize de este camaniți care vrea să ducă să mutrească la vără, nu știu, vără spectacol, iuva pe altă Vasilie, pe România. În mare era este să adrăm cât un hari, un mirachi a oamenilor care noi mai multe lor nu par avea nici posibilități. Este era Și formatul. omul ti care se îndrizea tută este hari, tută este surpriză, era acolo tu platoul de televizie, tu public și nu știa că lipsește să Că bare aproache nu ceva știu, izvedă pe careva. că bare nu și avea, că noi aveam strategia, lipsea să aducem acolo la televizie, că emisiunea era în direct, era live, și lipsea să aduci oamenii aceia, cu vrei să-l aduci surpriza, lipsea să aduci acloții, nu și avea hăbare tiții în acloții, că ca fioară îl ziceam că inti altul țiva și iar râdeam cum puteam. Era da poate cei care știa că
care n-avea îngrăpsită și știa că vazina acolo ți surpriză, ma oamenii acolo la dram surpriză, ca nu știa ceva. Și era, știam teatru care îl jucam, că eu protahurhi care redactor la emisiunea este, și lipsea să jucăm, știam teatru, că mă avea un cast pe emisiune, dar apoi ineau oamenii acolo și ne lipsea să dăs că și nu știu care, că nu s-acață. Era un torachișez și Miminduescu, nu era tip lișorția dram noi acolo. Asta mi minduiam că după vreo an, doi, toată lumea știa de emisie și mi că și care nu știi că taifa ta să îndreapți o surpriză când tu te vedeai că ești acolo, mi că cât ai să te întregea manuia asta ceva și voi lipseavai să iar desniheam, să Yeah. minduiască că de alicia te iei asti. După aia, de lichea asta, ți zăstini, ama, emisia era seara, când oamenii ăștia n-au acolo la televiziune, ama ei hăbar, nu și-aveau ca ți televiziune, că erau oameni care nu aveau văzut televiziune, toată bana lor, și aveam angătană, îi băgam pe tudați, ascum și nu se adună cu nu știu care, era totul mult din dreptul ca să... Și multe ori știu că era Andreea Marin care s-a adunat cu ei din întâmplare pe Holma, tot era mult în dreptul din noi de cu Chiro, maș că ei hăbar nu și aveau ți va să fac. Da? Andreea Marin, care ziceam și fața a emisiei a hânță ani și care era ți îndrigea tuti, mă rog, ți îndrigea, nu, era ți prezenta emisia, că Era director de era totul program, în era parei. șefa, cum zici. Era șefa, e. Minduescu că eram jat când o vedeați reacția, că n-ai mai mult să-ți hârsea. Atunci era mult zori și să te vezi cu careva care fugi tuxani, era mult zori și să zboroși pe telefonică, custusea multul de multul. Și Minduescu că ația reacție era bună știi voi, că vedeați că adrați ceva bun. Era și era, cum zic, ne hârțeam mult când Delihe avea una reacție la surprinsul, că atunci știi că tot copul ți la drăm noi, nu futițiva. Că mi-aduc aminte, era tu 2006 când au eu, atunci România nici nu era tu Uniunea Europeană, nu puteai să neți tu altă Vasilie, nu era și lișor cum este tora. Și te-ațea surprizele atunci și aveau și niheam, rostul, cum se permenește care va să știi. Avea un IT, Yeah. avea un loc, avea noimă să dar una surpriză, Noi, tățea că era mult zori. Nu era exact. și Yeah. lidișor că tora ei un low cost și tu trebuie să hăți să te duci să iusibă. De atunci de Lihe erau oameni care nu se mai vedezută din nu știu câți ani. Și mi-aduc aminte doar că fură cazuri când să avea leaptă cazul ăsta intră tu emisii și cu vreo 2-3 zile înainte de emisii avem că surprinsul acelui acolo lipsea să adrăm surpriza, avea aflată că vai să dară surpriză. Și în Aha, momentul acelea nu l-am. Nu mă talăgream. aha. Că lipsea tot sibă de alihe adrat, așa cum se îndrăzea. Cum Și lipsea sibă. tini protația drai, care Eu era am lucrul gândit ăsta. ca redactor a curții la surprize, la Vormesc, cred că după ce tipisi facultatea, îți dădea concursul, de fapt, la surprize, căpta un scenarist. E. Și vine nești de concursul, nu mi luat atunci ca scenarist, în grilă să trec redactor și ania și la venirea vreo 2-3 feti, și pit fetele este era și soața mea, care după au flai soață, una română, Elena Todic, mas nu mă trăiască tărăia, dar cu mâna. Și a rămas soață de atunci și fui redactor vreo 2-3 meșmași, că după ți-a care îl băgară scenaristul când o ded eu concursul, fugi, și mi băgară pe mine scenaristul. Și după lucrai ca scenaristul după ți de emisia de DIP, nu știu, 2008-2009. Ca redactor tini ți drai, prota, tu proțimeș. Ca redactor, ghivăsei toate cărțile care veneau la redacții de la oameni care vreau să dar surprize, că atunci mail-urile nu era cât cunoscute ca atunci și internetul nu para o filisit. Ghivăseam toate cărțile care veneau îngrăpsite de mână de oameni, le ghivăseam și mas se părea un caz îmșat, asunam insul care n-avea îngrăpsită și îi băgam toate întrebările ți puteam să le băgăm, dar să aflăm cât cam mai multe detalii de permitul ți vrea să nu spună și de surpriza ți vrea să o dar. Și după aceea aveam o fișă, dita mai fișa, ți-o dădeam la scenariști. Și după aia rolul la scenariștilor, să aleagă cazurile care intră tu emisiuni. Și cum ziceam ca redactor, că
Mas aveai un caz de-a tău care l-aveai îngrăpsit pe tine și care intra tu emisii, dar poate în seara cu emisia lipsea să ai îngătan de complici erau cei care ne îngrăpseau ta să dară surpriza, și de surprinși. Și, cum zici, mai jucam și teatru, mai apăream și pe emisii în scântiori, jucând a lui Caștiții rol. Eram tineri atunci și era distractiv. Era tihazi Mindoescu, că Da, lipsa seșta și arăz niham, jos niham teatru, sești niham teatrină. Și, da, erau și emoțiile că emisia era live și lipsea tot să iasă bine și adram tot efortul posibil, tot copul și puteam să iasă bine. Știi Yeah. ca câte cărți pe stămână apropiații pe mesa Era și... sute de cărți ți le apropiam. Sute, sați întregi. Că îmi pare că tu a hurhit de săptămână, numai știu când vinea, poștașul vinea cu un sac, doi sați întregi de cărți. Mult era, mult. Oh. Da? Atunci, na, era și alte timpuri când nu era ca tora să avem așa ușor acces, să zburăm Yeah. pe... Cum le alizeai așa după cum zicea Gianlu, că mi-ndoiesc că toate cazurile aveați va horia, era hând să mulți oameni tu situații, multu arale și Yeah. pihală lai, cum le alizeai? Era și după intuiție, după fotise? Prota și prota lipsea să mutream vaci și care este scopul a surprizei, că masă era vreo caz umanitar și că, bine, când apucam cărțile, nu aveam toate detaliile este neapărat. Ama, da pație, zburând a lui cu complicii, aflai tu ți lipsea să afli. Ama, de lihea este, masă era un caz umanitar, ca îți om, îl ghivusești, ți sfați acolo și te impresionează și va fi după este. Aveam de-apoi și cazuri de astea care erau mai ca și căgii, care vrea să dar o surpriză cam nu știu, un lucru despre care nu trebuia sigur neapărat de lângoare, de zveadă cu nu știu care nu s mai văzut de nu știu câți ani. Și care știi cum ghivuseai, știi, impresionat, te arisea, ți se părea că va sigur și acum să adrăm cazul iestu, mai se rațivați numai avea madrată până atunci era nu se părea că poate neagă. Câți erați redactori? Era parei mari? Nici numai așa, eram vreo 8 vași, Yeah. eram ca baia. Că mai și atunci, după ții de noi concursul, în ținut vreo 4 fete și mai era deja fetele care erau acolo, un ficior, numai așa, mă să îmi pare că aveam și un ficior. Și eram ca baia, că era și misii greau și era și cafea săptămână și era complicat. Și mi-ndoiesc că era și lucru multu pentru Sony. Ghine, după Ca baia. facultate e imșat. Ca baia lucru, după când trecui scenaristul, s-a lăxit, dram complet, că trecui mai mult pe muncă de creații, că scenaristul când, cel puțin te surprize, n-ai puțin, te surprize când o adram, era tu ți sfățea tu emisia țea, toate întrebările care le băga Andreea Marin, tot era minduit de scenaristul, de la cap la coadă. Și s-a lăxit, da, pații, lucrurile ți la dram eu, era mai mult de creații, vrea să te minduiești, cum să-l bați de scenă, cum să dai agațamentul, cum îi ziceam noi, ca să pornește de la caștiții lucru care n-avea nici o legătură cu surpriza ce urma să adrăm și da poate să ajungă la surprinsul și să-i baza întrebările care lipsea și când o lipsea, ca să ajungă pentru soane să la dar pe el, îți zic țibilea iari și mutreați va si băghini masa. De. Era Zori. Mi-ndoiesc că lipsea tot na să ai foti, să ai inspirația. Și n-ai mai multe ori inspirația foti se găsești și și Yeah. atât băgăiți nu l-am avut de puntara. Inea când multe ori când nici nu mi minduiam. Că mă și deam să mi băgam dinaintea la calculator și să minduiesc cu hai tora să vedem cum va să dar cazul estul. N-ai mai multe ori nu inea fotisea. Era îmi n-ai pe stradă ca știi cum și atunci ținea ideea și ziceai că vedeai ceva și ziceai să știi că pot să dar pot să dar cazul să-l introduc și să-l dar așa. Că aia n-am ghiti ca scenaristul bănuiesc, minduiesc că lipsește, că poți să țină inspirația. Ți-ar masi vreo cazi, vreo om tu minti după hânți ani? I tu te fura cât multi că nu li mă știi. Multifură.
Nu mi, Tora nu e Je. nici un caz tu minti. Ama sunt secvențe și care le-am eu tu minti de cum era și cu echipa de atunci când lucram, nu neapărat de cazurile este. Și, na, copusul ți le și cum ne implicam. Și țin minte că atunci când a fost ultima emisie de surprize, năgreri la tuți acolo pe scenă și eram și noi cu mâna pe acolo, uh, era și ca și cum tot lucrul nostru era ca un hârstuseare de tot lucrul ți l-aveam adrată și nu și părea mine mă rog, că îți dipisea emisia, că era una emisie și colectivul ți eram acolo, eram ca baia, na chicăsea mult ghini și nizea ghini, am și câți dipisea una emisie ahtare care Mhm. era țivații mei, dar poate lucrai la o grămadă de alte emisii, amaniții unul nu se compară cu ția drama clății. Și că surpriză era emisii live, nițeam Je. sâmbătă când lipsea să filmăm, nițeam din la 12-1 ziua nițeam acolo, emisia hurhea pe la 7 sau 8 seara, pare că era. Dipiseam și la 12-1 noaptea, ajungeam de acolo acasă și adrenalina era la maxim până îți dipisea emisia. Ma, eram șat. Avem dau întrebări de la Florentina Costa. Șalanță mutritor mă seba întrebări, slibagă sum live-ul ți se dezvârtește pe Facebook. Năduța și Florentina. Ți aducerea aminte Tihazi ai de la emisia Surprize. Ma să știți, va Tihazi, ți fuși, țavohari. Știu că noi l-aveam cove atunci tu emisii și îl filiseam pe el n-ai mai multe ori ta să drăm agațamentele de cazuri și îl imaginam toate turlili de personaj, unor l-aveam adrată preftul, eu l-aveam adrată preftul. E, toate turlili de astea nici nu mai știu ora, dar știu că de cove nu filiseam n-ai mai multe ori că eu cu Alanță doi scenariști, că eram trei scenariști în total, ca fi unul cu emisia lui, ca fi săptămână și îl imaginam tot titlurile de personaje care ne ajută și pe noi ca să putem să introducem cadrul și să ne legăm de surprinsă. El era teatrin, nu? E Yeah. teatrin. Yeah. Nica Nica Iastin. Iasti, Mindescu. Yeah. Baș. Era... Lucrai în parte la un teatru, la Ion Creangă, în parte. Yeah. Zicești că ca fi scenaristul avea stămâna lui. Yeah. Erai competitivă, mă trăi tu stămâna ta să măi și magirica stămâna din inti? I nu era cât Um, competiție. Mutream, nu știu dacă te competiții neapărat mutream, dar terisea când ieșea emisia ta Ghini și când era, era apreciat lucrul tău. Ama eu cred că mutream mai mult la lanti emisii și ca să ved cum adrara la antifete, poate să-mi ajută și pe mine, dar i născând ori mi minduiam chiar te cum adrăia cazul este un caz care și eu l-aveam ghivăsit, dar nu l-aveam luat la mine tu emisii și mi minduiam că da, el adra și mine poate vă adram alte turli că tutti fișele ațele care le adrau redactorii, dar poate noi scenariștii le luam și le ghiviseam unul câte unul și le alizeam cazurile care sunt tu emisii. Aveam, lipsea, mă rog, să avem tu cafe emisii, lipsea să avem atâtea reîntâlniri, atâtea andamă, cum se Yeah. atâtea cazuri umanitare și în funcție de asta, poate să analizeam cazurile care ne-ar seama mult pe noi ca scenaristă și le băgam tu emisii. Da, mai mult teste, cred că mutream, dar vai să mi inspir, vai să ved cum adrară ele. Na, te să înveți. Yeah. E că nici nu aveam ca știi câte experiență. Atunci am făcut prota să lucrez cu scenaristul, nu dipisi facultate de domeniu, în domeniu. Așa este, că nu este ideea. Unul este să dar jurnalismul, nici altul țiva este să dar scenaristul. Să îngrăpsești care va zică tută emisia. Este ca una turli de teatru. Dipa și este. Deftira întrebare de la Flori Costa este desi să dră vără surpriză la vără armân. De câte știi tine? Ca știi, spate că câtea surprize emisia a făcut vărăzați ani. Sigura să adră vără surpriză și la vără armân, dar poate era Hagi care fu invitat și că chiar dacă era el cunoscut și tare și la oameni cunoscuți la dram cât un hari de ăsta și ține. Sigura. Tora nu știu, nu e diptul minitora, dar sigura au trecut și armâni pe acolo. Nu se poate. Te avea ajutat pentru să ți adrași la facultate când a hurhiși zona testa? I nu para sui Mi-a ajutat când eram redactor, dar poate când o trecut scenarist,
nu ca știi cât, că era cu totul altceva de ce adram eu ce învățam eu la facultate. Mhm. Acolo ții la facultate, mai mult pe cum să îngrăpsești un articol de ziar, mai mult pe lucrurile astea. Adram și televiziunii, ama nu ca să zici că gata, poți să dar scenaristică. Îmi pare că pe scenaristică lipsește, îți depisești totuși teatru sau ceva pe Mhm. acolo, ține are nicio legătură cu jurnalismul. Nu, Ama, mea, ideea este să te risească prota și prota și vrei să adari ghiniș, dar poate tu te să îndreg, îmi pare. Bă, si, bă. erai tu parea din Drizare, ti minduși buroară cum maserai din Inti? Ați zburaști cu Yeah. televizia, ți zvedi pe ecran, ți astea acasă la oamenii Țimutrescu. Eu când mi duci la jurnalist, peste mi duci ca să apar la televizor. Am nu funcționează. Și mi minduiam eu că vrea mea resească, dar poate putea hurhi să lucrez din poia camerelor, a hurhi să mea resească să lucrez din poia camerelor și nu mă tai să pară ca știții să nezi din intea lor și si omul care îl ved tuți. Și pentru Sony, na, nu știu, ți ca scenaristul când lucram la emisiile astea, îți vedea pe televizor, ți îngăpseam mini, ți minduiam mini, că nu apăream eu, cu atât mai bine, că să aveam și mai multe emoții, mă seara mea, dinaintea camerei. Așa îmi Așa treceau este. emoțiile la alții. Așa este, am pentru sunai toată emisia era mintea ta. Dar poate și adusea Andreea Marin și băga așa amprenta căde, era și director de program și normal și aduțeași, dar poate chiar mi minduiesc și cu surprizele ți le adram, că noi ca scenariști să le minduiam surprizele ți le adram, dar poate eram în ședință, după care zicea, mea ți surpriză voi să adăraua, mea ți surpriză voi să adăraua și multe dintre idei erau și ei. Nu, și multe, și ți mi-a lăsat mine la Andreea Marin, când lucram cu ea, că era perfecționistă. Oare să lucruri lui Ghina Grat, că ea, tora mi amintesc că are un motou care este nu există, nu se poate, nu se poate, Nu are zis că nu-ți nu are, poate. nu se poate, nu are, nu se poate. Și de alihea ea și mintuiește și țin minte că unul oară vreau să ahurhesc cu emisia că era ziua Irlandei, îmi pare, ziua națională a Irlandei, și vreau să ahurhesc cu emisia cu născânti jocuri de este irlandeze. Și de asta lipsea, necesarul la producătorul executiv și lipsea să aducă, nu știu, trupă de pitiași, că nu prea se aflau și producătorul executiv vrea să renunțe, zice că nu spate, nu spate. Și după când avem ședința asta în care prezentam surprizele, Andreea Marin zice, nu spate, să nu aducem trupa, va avea reset ideea și până Sony, Andreea în așa fel încât vă duse. Chiar dacă deci era oare să Luași tine niheam atitudinea asta de la ea? Tața că vedeai cum să adară? că pentru Sony mini și atunci hurheam să lucrez și în general și în domeniu și te influențează mine, și zic că mi influență niheamă cum minduia ea lucrurile, cum vedea ea că trebuia drate, lipsește adrare în lucrurile. Și tora, că tora lucrez cu totul alt domeniu, n-are nicio legătură, ama delihea este că mi-a lucrurile si băghina drate și Nedz, Andrés, tu ți lipsește îndrăzare ca să ghin. Așa că va fi influențări ea. Asta e gine, mi-ndoiesc că Maxus tu a hurhit de zenate când Yeah. învățești facultatea și nu știi cum neg lucrurile, ia sti gini să în loc eu, vezi că lumea lucrează gini și testa te ajută ti da poaia să știi cum iasti când să dare gini lucrurile. Așa este și, na, era și Andreea Marin, nu era cunoscut, Ianica de atunci și a- avea și ca baia experiență în televiziune, de aici aveți să înveți din ea. Bun, DPC, surprize. Tine, mi-ndoiesc că cât lucraști de surprize? Nu 2-3 ani fără. 2-3 ani. Până Zbite si de emisia, să adraștini da poaia. continuai cu nici mai largul cu proiectele de televiziune, că eu practic eram angajată la casa de producție al Valeriului Lazarov și după ți DPC surprize, dar și alte proiecte. Lucrai din dragoste, dit vreari. Dit vrare. Zână niheam care era formatul, dar dit vrare. Tu Ce stihim tot dit România îl știm.
tot cu ceva surprize, era din dragoste, cu Mircea Radu, că atunci se adunau careva care vrea pe vâră și duceam să-i declarăm vrearea și și acel, dar poate inea sau poate nu inea dar se adună cu persoana respectivă. În mare este era. Adunările este dit vrerii. Cum era reîntâlnirile la surprize, auați era pe ideea de vreari. Auați lucrai mai puțin, nu știu, în 2 meșmași, și da poate, în paralel, îmi pare că a hurhit să lucrezi și te pui cu blondele, Beat the Blondes, e anglicheaște că și este format internațional, dar ca să l apreduc permanește, va si acață-te cu arusile. Na. Je. Zanimljivo, cum era formatul. Estul cu acață-te cu arusile era cu Dan Negru, el prezenta. Lucrul ți la Draioa la emisia este complet diferit de ți la surprize, de exemplu. Era o emisiune de cultură generală, cu întrebări de cultură generală. Era, nu mai știu câte blondi era, inghiți blondi, care lipsea să pândesească la întrebări și eram concurentul care concura cu blond, cu arusile. Și eu, ca scenaristul, la emisia asta adram întrebările de cultură generală. Nu mă era scenariul, ații, nu mă adram țiva din ți sfâțea la surprize, de exemplu. Ticafi emisia adram, știu, sute de întrebări generale și după le aligeam cu directorul de program, le aligeam întrebări să intră tu emisii. Dan Negru nu avea n-am ghinit din și-a dat eu zboarele care se zică, se descurca singur și din punctul ăsta de vedere era nici malișor lucrul timini. Ama adrenalina era mai înghios la cațiti cu blondele ca la surprize. Mata era eghiul lucru. Am lucrat la cațiti cu rusții. Lucrai vrăținți până vin tu frânții. Tu ținți ani când o îngârpsai era ca fi stămână, Minduescu, nu? Acasă, ca fi săptămâna mai era pe sezoane. Aveam și un moment de pauză. Ținți ani de zile ma ca fi stămână cu îndau pauze, adrai întrebări de cultură generală care vă zic că ți-adragi multe cultură generală. Că lipsea scafță și nu peste cu sibă omul lumea este care să știe apandițele la toate întrebările ți le băgăm noi la emisii. Lipsea Ghivăsescu, lipsea Scaftul, lipsea Miminduescu, inclusiv la variantele ți le dădeam cafea întrebare, ca să nu fie și lișor născântiori apandisea. Să nu fie și lișor apandisea. Și să te minduiești să dacă este, da, și atunci ne cheamă și cu este. Am aținți ani. Cum adrai? Câftai pe domenii, ziceai, bun, tora scaftu mai multe ditu matematică, scaftu mai multe ditu literatură. Cum ahurhiai lucrurile? Cum este ahurhia? Așa vahi, ama e cu inspirația de orice altul scenariu. Îmi dam pe stradă și vedeam un lucru și zic, hai să adrăm o întrebare. Deci chestia cum ține inspirația mai multe ori și că vezi născânti lucruri, că arză născânti lucruri și la televizor, mas mi știrile ceva, puteai să acați de acloții subiecte și da poate să ne scafți pe subiectele ațale, toate turlile de întrebări ți puteai să era muncă de căftare, lucru de căftare multă. Era niheam, zicem, te lăsam mai mult tu să dar și bana ta, tața că, zicem, cu săhățile de lucru era magini, ei nu para. Nu para. E de un lucru, mie îmi pare că era de un lucru. Delhia este că la surprize, lucrai mult tu săptămâna când aveai emisia, dar poate dau săptămâni și de-aici să căptai cazurile care se le bază la tine tu emisii. Aua era săptămână de săptămână idgiul lucru. Nu poți zic că și dai marahati tot cam pe acolo. După experiența asta, tu mai multe emisii, tinițiți, care este misticolul să te mutrească lumea la televizie? Știi, lipsește să dar ca să te mutrească lumea. Care este, zicem, are dau principii, ziceți, măi, care să ai așa, ai șanse mult mări să te mutrească lumea la televizie. Ora, mi gândesc că depinde și de care vrei să te mutrească. Că
mas vrei să te adresezi la un anumit public, îi lipsește ceva și să dar lucrurile bună turlii. Mas vrei să te mutrească altă turlie de public, lipsește să dar lucrurile altă turlie. Tu nu știu, ți experiența ți oameni tu televizie, mine Minduescu că lipsește lucrurile prota să le dea ghini și să ai ceva ți să înveți dunia, ți să spun că na, vedem și noi că peste tot iuții două, pe toate rețelele de socializare, poate ca fi un dit noi, poate să-și dară videoclipul și să-l bagă pe internet și ca fi un dit noi, poate să vedetă, celebritate. Matura depinde și ce are ca fi un dit noi te țare. Ma să aibă țiva te țare, că poți să fii bădicoși. Dar emisiile de divertisment lipsește, să rămână emisii de divertisment. Ți minduiesc cu mine. Ama nici duțeare la extremii nu para ghini. Trebuie că acață mult România, Nica, este emisiile astea care sunt de cultură generală, Nica acață, surprinzător. Okay. Și are și îndau cu zboară, să vezi care este zborul, ai știi câte grame sunt, tu ama nu știi care este, știi țiva ti zborul acela, ama nu știi cu ți hurheaște, cu ți zbizește. Și este sunt o mșate și nu sunt ulișoare, care îți vrei să bazi mintea să la dar, nu tot Așa poți. Am văzut așa. Noi tot Adelica este că nu para mai mucim și mult la televizor, avem și niții și cam acățați și nu para prindem televizor la noi în casă, că nu vrem nici ei să nu trească cam mult la televizor. Am cafeală când venim pe România, Vizum, Adelica, Vizu este el Dan Negru, emisia cu zboarele, este, trebuie să afli zboarele și nu spargu, este turlii de emisie, acolo ținem să vadă tinerii că există și altul ceva numai și lucruri care sunt lișoare, facili și care avem ceva de ambițare de chestii. Că așa este, pentru Sony televiziare, nica mutrește lumea la televizie, ma nu atât mult cât mutrește pe internet. Din de tot este vreau să te întreb, prota, mas ai tu mintea și vreo diafura o ți acă nu mutrește mult la TV, tradi televizia de România și televizia de Franția. Desi ai văzut vreo ți se pare că nu este ideea tradidaului, țiva cultural. Este o zici mine de daima că îmi pare că România, atât cât mutresc eu doar cât mai ai în România și cât mutrim noi la televizor, îmi pare că acolo se bagă mult accentul pe senzațional. Știrile îmi pare că sunt un plin imagi de știri de cu care mai vătămă pe care și toate lăiesile care se fac și aoații, nu știu mai să vedem vreo oară la știri, ahtări lucruri și aoații îmi pare că televiziile îți duc mult cât să dară să zburască de planetă, să zburască de îngălzarea globală, să zburască de ce putem să adrăm noi ca oameni, tas, numai tahibă și mare impactul cu îngălzarea este globală. Îmi pare că aoații sunt ahoria, televizia care există tu Franței și ația care există tu România. În mai multe ori. Din punctul ăsta de vedere, este minduiesc cu mine. Că e mult, să dară mult, îți bagă mult accentul acolo pe senzațional și să dară, dintr-un caz dipnic, să dară ca știți subiectul și îmi pare că n-ai mai multe ori este lucruri ia dară și pe cei care nu trebuie să duchească nu știu, ca spăreați că te minduiești când vezi mașa hătări lucruri la televizor care sunt tutele iesle care posibă, te minduiești că tu bană mașa este iastă și că numai te aveți că sunt și alte lucruri mișate, sunt și alte lucruri de care poate să ne hiba duse acolo scoase tu migdanita să vedem și arte oații că zburam cu tine alta și arte are oații tu frânțeni, sunt documentari, sunt emisii mult mișate, eu abordează toate turile de subiecte și
ai ți să înveți, ai ți vezi. Deli este. Nica mutrești tu esti cu mutrita di om ți futu televizii? Nica zici, esta o adrăghini, esta nu adrăghini, esta Mai, ti du... mai, mai vedno scântiuri așa ții lucrurile care masivul nu ne țiva ghine este da, li mai bag oara, amatora na, nu mai este cum era, că are și 10 ani de an, dar nu mai lucrai tu televizii. Delica este și multe ori mă trezesc că eu mi-acasă de născânti lucruri, mă trimit la țiva și mi-acasă de născânti lucruri, să fac tu emisii care poate nu pare izghine sau tare, nici cu chilul nu s-a caț. El este normal. bați oară că știi cum Baš, lipsește sivă, știi niheam ți asti lucrurile de dinapoi. baš. Vreau să te întreb și cum vezi tine evoluția asta că a hurhiră se intră mult tu bana oamenilor, rețelele sociale, em Facebook, și YouTube, și TikTok și alții și multi. Și niheam să adară ca un lumea cam aleații. Ma tinerii nu pare mă cu atât mult la televizie. Mine nu mă cu canoară la televizie. Mă cu când mi duc să ved pe Maia, e și asta e televizia dată cali și mai avdu și mine ți astea clo când nu zburăm. Ama multul Mutrescu, Ghivăsescu de pe internet. Tora, asta este și ghinin, este și șarou. Cum li vezi tine? Cum vezi evoluția asta? Weißt tu idea turli ca și cu televiziunea. Când ai țivat țăția este mult ghini, tora, deci este mult lișor ca fi un dit noi să apară pe una rețea de socializare și să adară zică tu țiva zică. Știi, tineretul din ziua de azi, de este că rețelele este sociale au o mare influență și îmi pare că o luare niheam știu în direcții care nu este naima bună, că tinerii sunt mult influențați de chestia este și când vezi tu la ți ai acces azi pe rețelele este de socializare, minim bag născântea întrebări. Ninti când nu existau toate rețelele astea de socializare, la televiziune nu putea să apară care ți si putea să se prezinte unei emisiuni. Tora nu mai este Gabilei. Dar poate să dară și tu podcastul meu, Armâna mea media are un podcast mult șat ca fi stămână. Sunt atâtea podcasturi de care de alichea ai țiva te ambițare, am așa acolo, depinde de care l-o dară și cu care zburaști acel care l-o dară. Acel care zburaști masă aibă țiva te azățare. Mini-hiu simfuna cu când ai țiva te azățare zăț, masi nu, mai bine și la tine în cazul. Ania, te zici că mi-aveam minduită, îmi pare mult te ciudi că tu iete asta, eu vrem să bă toate videourile cam scurti, 10 Yeah. secunde, nu avem oare. Mi pare mult te ciudi că alânci și versiunea, formatul ăsta de podcast îi dau să hăți. Și mi pare că de una parte vrem pe scurtul, de una parte vrem format mari, care nu are ni la TV, ni la televizie, Yeah. nu para ai moabeți de dau să hăți, cum Și mari este. tora Este podcasturi. Și mi pare că este și un etă cu multe contraste. delicia este. Delicia este și dovedirea este științific, toate filmulețele este scurte, îți aduci miracheța din momentul care și tora și tinerii, va fi și noi, him idghea lui. Nu vedeți că și dăm cu telefoanele tu mână și dăm filmulețele unul după altă, nu mă tai răbdarea ta ca să șeți mutrești la este. Și mi gândesc chiar că șauații la niți este un mare bilei cu ei și cu telefoane și cu toate este că șed și chiar și mutritul la desene animate ti niți. Bilei este idghea că mirachia ți wow când nu mutresc la desene animate când șed pe telefoane și hectare, este un mirachi care le așa. Și da pații, mulți din ziua de azi, n-ai puțin altă frânție să zburași de chestia asta, nu mă tau răbdare, tașadă, să dară un lucru, să desenează ceva și tu te este tehnologia cauza. Lipsește să știm să lucrăm niheam cu ea, că mi că
nu poți să ai un care ca nu are vizut un telefoni, tația că nu poate să nu hibătueta lui. Je, Ama nu poți nici să alași telefonia și să o alași la televizie tu, tot ziua. Va să verific. afli Așa. una zigă. Hm? Um, Tini te dusești tu frânții cu halciusima, cu nicuchirul tău și acolo Alexiș zânata. Je. Cum fu Alexarea asta știa dar tora? Îmi pare că fu mult mai ușor decât mi-așteptam. Că mine zi, mi mărtai și vin tu frânții, când cu chirul și deaua tu frânții, avea vreo 5 ani de anda și de el tu frânții, și tu pe prod de brumar, când ne calcul pe prod de brumar, adrai zați ani de anda hiu tu frânții, tricură din oart. Și a lăsai televizia și tu ți-a drama cloți și vin tu frânție, nici limba nu para o zburam ca știi cât, și învățai protaniheam limba și da poate depuși CV-ul, cum zici, la Michelin și ded interviul la cloții și a hurhi să lucrez la Michelin la achiziții logistică, în cumpărare de servicii logistici, că Michelin nu are departamentul lui de achiziții, de încumpărări, eu are născânță care încumpărători care încumpără uh, materii primă, alții care încumpără energie, alții care încumpără tuții astea, n-am ghita să neagă uzinele noastre și să neagă Michelin. Și mine hiu la achiziții de servicii, la logistică și am cumpăr transport. Cum îți am un portofoliu de vreo 60 de transportatori de naționalități diferite, m-am mult dit Europa de Est, printre care și transportatori români, unguri, sârghi, cehi. Și cu ei lucrăm la nivel european, ajută să ne transportăm mărfurile noastre, ei de la produsele noastre care sunt semifinite și le transportăm de la o uzină care le dară câte o uzină lui Filisescu să dară anvelopele, să ne transportăm anvelopele de la uzinile noastre, de la magazinele noastre, cât clienții finali. Și mine lipsește cu portofoliul meu de transportator și cu alanță 3 colegi mei, că fiind 4 ani cumpărători au, să ne asigurăm că avem transportatorii ca să poată să ne dară cursele de care avem noi în Anghita să ne transportăm marfa dintr-o parte în alta. Care Deci, vă zic că cum îi mai zici eu și al Mihai, zici că Adar ți merisește mai mult pe mine să-mi cumpăr. ești Ma, încumpărătoare profesionistă. e, măcar e justificat. Mi descurc că lipsește să le bați lucrurile mult în paradă. Să vezi, ți aveți ananghi, când, cum, Yeah. la țipărat, va... Yeah. Mine de asta mi ocupă, avem un cai de sarcini, doar nu știu, are un ieta de termeni, deci care eu i-am învățat pe franceză direct, dit logistică și dit este, nu știu ni pe mucânești, ni pe armânești. Hai Am, să mi descurc că este ca un carte, ți lipsește să aibă, ți vrei tine să yeah, încoperi. Vrem să verific. așa. Yeah. Specificațiile, cum zice. Yeah. Și, da, poate, rolul meu este să închei contractele cu transportatorii și, da, poate, de partea operațională, cu să dară cursele și nu știu ce, avem o echipă care este în București și care se ocupă de asta. Am oamenii ței care organizează cursele, lipsește să filisească transportatorii cu care mine am adrai contractul. Și de este, am învățat multe lucruri de ce înseamnă logistică, de ce înseamnă camioane, tiruri, de ce înseamnă tot ce este legat de lucrurile astea. Nu știam ceva când mi-a cățat de logistică la Michelin, să înveață, să înveață. Și trebuie să că fiu expert în domeniul camioanelor. Yeah. Este gini că putuși să dari ahât lișor Alexa asta. Este că tora că Michelin este o companie care este deschisă la să aibă diferite culturi la ei, tu companie, îți deschiși să vezi, să angajează pe un post un insu care nu avea nici o experiență pe postul la țel.
îmi pare un lucru mare. Și iar, mine aveam aproape 30 de ani când vin tu frânții și ne lăxii zânatea complet. A hurhi era de la zero, a wați la Michelin. Ama mea că poate, nu este imposibil. Cum zicea și Andreea Marin pentru Sony. Cum i-am Că nu zis are, și că nu spate. și așa este. Și chiar Minduescu, care multe dintre soațele noastre de la surprize, care de fapt și alexiră zânata și o luară pe alte căi. Da? Cum o vezi tini bana da Clodit Frânții, maxus dit mutrita educație, că ne aveai zis ți băgași tini oară la tiniția tăi, cum este la sculii la grădiniță, mai multul la creșă. Cum o vezi tini mutrita câtă educație acolo? Nu știu, mine ți-mi mi-a rămas și cheamă ciudusita și de cum dar ei tot avem Sofia, care are 7 ani și este tu, clasa 1, echivalentul în România, și Nicola, care are 3 ani și 8-9 meștora și care se duce la Gârdinici. La ei este tot sculii, se cheamă Caști România, îmi pare grupa mică, secțiunea mică. Mhm. Și ții un lucru de care a rămas și ciudusită, după ții Protluan Sofia când a fost la Gârdinici, când o treacă tu al 2-lea an, la lăxire complet colectivă, complet. Limitire clase dintre ele și schimbare și metresa, educatoarea. Și și ți este cafian, să lăxesc cu colectivele, îți mintesc cu colectivele între ele, turam care si de alihia sinferul din apoi este hăbare nu mi-am. Ama îmi pare mult bun lucrul ăsta că înveață niții alexarea, înveață că prota și prota una alexare nu o sparge, cu asigur și un lucru bun, și înveață și tima largul, si întreb să toate alexările care poate să le aducă bani. Că altul le gândesc că va să învița cu idghii colegi, idghii profesori și de poate, nu știu dacă va și ți deschiși, știi, tot ce înseamnă alexare. Și Mutrescu că și la noi, la Michelin Awați, e lucru la ora ăștia să-l aplică, să schimbi postul pe care lucrezi la cafi 3-4 ani. Și poate să un lucru bun, pe titia că cu cafea lăxare, n-ai mai multe ori nezmanzean. Mhm, mhm. Nu ar rămâni pe idea poziție. Cum adrat voi cu partea de limbă? Că băneați tu frânții, pentru Sony. Cum o vizut? Cum o are depsit? Răzbrâm de limba De frânțeaște? toate limbile. De Ok. frânțeaște, de armâneaște, de mucâneaște. Cum adrat voi cu niția voștr? Noi niții, câtora eu fiu șmărtată cu halciusima și nu putea să vă decât să zburăm niții armânești. Altuturlin nu vrea să rămă. Ama, tora, de alihia este că zburăm niți armânești, ai se pare și normal să zburăți cu niți armânești, că și eu când eram mică zburam armânești. Și tora și cu soia mea anda mea dun, zburăți cu armânești, nu este nici un arșine și se pare, de mine este ceva normal. După aia niți în casă de protea zburăm mașa armânești, noi ne învățăm mici frânțești, ideea din la crești, că și este oații, nu avem mult concediu de maternitate, ideea din 2, avea câte 7 meși când ideea din la crești și acolo a hurhiră să avd franceza, zburotă de francezi și su înveață. Tora Sofia este clasa 1, ea care nu are văzută frânțești, ca nu are oații în casă la noi și înviță frânțească mași de la crești și de la sculii, este mai bună la franceză de alanță niți care sunt francezi. Știți-a, îmi pare că și este spune niheamă că este gine să expui niții la cât cam mai multe limbi de când de anda sunt niți, sunt studii științifice, că îi ajută să-și dezvoltă mădua și după vale și mult mai lișor să învețe limbile xeni mai largu, a mai îmi pare că îi ajută să-și dezvoltă mădua și în general. Și tora ei tot franceza, și Nicu la fel, ei gheași cu el, toată franceza care o știi de la școlii și de la creșii și nu i-a stineți un bileai, știu mult gine că când o zburăsc cu mine, a zburăsc pe românești, să așuță, dar să zburăscă cu vârăsoț, ea zburăscă pe frânțești. N-au nici un bileai cu asta.
Și cu mucâneasca, tora ei o zburăsc cu că mai inim România și mai zburăsc cu mai aptă mucânești. Vrem să le băgăm tasibu, cam interesant știei, desene animate pe mucânești, că vrem să învețe și mucânească. Și dip adză, că Sofia este la o născulie a oații, care e o născulie la fel multiculturală, și de azi a hurhi cursuri de mucânesc, ca Aha. să învețe și limba română, să zburească, să o îngrăpsească, că nu e ea cu franceză, că ea tot la sculia, dar limba franceză ca. E. Am? Și că asta arată că se poate. Adevărul este că niții au pe partea asta un flexibilitate, una putere de adaptare mult mare pe partea cu limbile. Nu are atât una mare durare când te duci, când ești nic, le înveți multă honia, Yeah. multă honia. Anda ai soți care zburăsc cu frânțaște, înveți știi frânțaște. Anda ai soți care zburăsc cu ghermânaște, le înveți, nu a dar copus asta. Când ești de 2, 3 ani, 4 ani, tu te este să dară mult lișor. Del este. Del este și amărti. Ca este cu limba mas nu o zburâm prota și o greșim și da poate cum e chiar mânească foarte și moară de tip. Del este mine când vin tu frânții, nu par ăștia mici, zicem, frânțești. Ciudios este că mine aveam adrată franceză și tu, școala generală, fu prota limbăxeană, ți-a hurhit să o dar de prin clasa a doua, și la liceu, fui la liceu de limbăxeană și adram franceză cabaia, de dășbacul și luaizații. Vă zic că o știam când dipisei liceul. Dar poate, până zi tu frânții, trecură cât, vreo 12 ani. Chirotul care eu nu zburi ni ca nu ară frânțeaște, că va nici nu paramerisea ca știi cât atunci, nici nu avzei că nu aveam acolo tutti filmele, tutti cântisle spi angliceaște, tățea tot tutunea turatul România zburaște angliceaște. Și când vine oații, ziceam eu că va că căsesc cu ghini când nu l-avzeam pe acel, și la televizor m-a smătream în ochi că mare lucru, ne-ți-am scaftul pânii la, eu pânii, eu câftam două, ei că patru. Lucrul era clar că nu para le aveam. Și este că nu aveam zburâtă. Tățea, și armânească nu o sparge să zburâm pe niți, nu ia să niți una arșini, și mai mult ca atât, ei au o capacitate extraordinară să înveață, sigur v-ați descurc. Așa este. Tini, ai adrat lucruri pe partea asta de tu lumea românească. Știu că erai tu Ia. cea TRM și erai și ești și tu parea Pira. Voi te întreb de Dauli, am aprota zin cum fu tu parea cea TRM, tu Consiliul Tinerilor Armâni din România. Este a hurhio sneg la CTRM, tot așa andal când scui Nicu Ghirlo, că până atunci nici nu știu să știam eu de CTRM. Eram în București, nu știam, nu știu să știam de CTRM. Și dar poate a hurhis nega acolo, eu cunoscui tineri mult interesanță și intrai tu în lume, eu nu cunoșteam și mersi mult și după aceea vedeam toți tinerii de acolo, că era mult acățat să dară toate turnele de evenimente, că și primăvera armâilor și ziua armâilor, tot de ei era drate și cu copus mare, că e greu să dar un lucru atât mare și mișat ca tot este și mai ales când nu sunt supărați. Am avut, ei era miracest, tas ierisea cu siguranță și mersi colectivul care era acolo, toți era de itche cu mine, niham maniți, niham mamări, și era de lihea una mare suțată. Și atunci a hutut asneg niham mamultul, dar când am zis tu frânții dipisim școala este. Fură vreo 2-3 ani când unești la CTRM și erau experiență mșată. Îmi pare că adrăm de adun și primăvera armâilor și ziua armâilor, eram și eu pe acolo când le adram. Și am timiserii mșate de atunci. Yeah. Tot pe are dupsari care v-ați că vezi are un hiro roș, tot ți adrași. Da, poi zini am ti parea pira. Parea pira este
na, mult ne-au hari cântiți la voastri, n-ai mai mult ne hari cânticlu înapoi, mintescu că și zburei de cânticlu ăsta când la voi halciu tu podcast. Zin care fu permifla tău tu paria pira, când tu intrași și cum fu, ți-a drat de adun. Pira exista nintis ahurhescu eu scântu cu ei este un pareitu care era nicu chirla meu halciu, dar poate Flora era tu parei, Ianula era tu parei, Mihai Gheorghe și Marușa Gheorghe și Mihai Papacu care tora cântă cu chitaristul la Gramustea și Mihai Mihu care cântă cu Șopacnu. Și își aveau pare este de cabaia chiro nintis intru tu peisaj. Dar poate după țin cunoscui pe Mihai, când noi doi nariseam muzica, îmi pare că atunci când îl cunosc eu, Mihai, cântam la chitară, cântam cânticul al Pink, I Don't Believe You, care dar poate să-l șadrăm cover pe armânește, nu tipi stipsescu îi simți. Și cred că un zi eram noi, nu vine ideea este să adrăm cânticul ăsta să-l apriduțem, mă rog, să-l apriduțem mai mult Mihai, pe armânește. Și deoarece ne vine ideea că, ok, hai să adrăm, bun, adrăm cânticul ăsta, hai să ne dăm mai largul de atât și să, poate cu Pira, să adrăm țiva, vără concertul, Pira și Corina sau... și deoarece fugi ideea este să vedem ce putem să adrăm. Ei avea deja cu Pira cântiții armânești care le cânta de Alice Maguci și cântiții care era cât de cât avzâtea, și ții? Și da poate vinem cu ideea să adrăm cover-uri pe armânești și putem să băgăm cap la cap, să adrăm un întâlnit de concertul, ahurhim și repetițiile și tare pentru Sonia rămasem în format mai restrâns, era mult greu cu repetițiile, ca să ne adunăm toți, Mihai era tu frânții și rămasem tu formula de ținții, care him ștora, și ne axăm mai mult pe cover-uri, pe cântiții originali, cânticul înapoi de care ziceai tine asta, drag de Mihai și își permitusește, delicia este că își permitusește lucruri de unde era el mic, sunt lucruri delicia și se făcea. Ții tu cântică, e delicia. Mai atragi și două cântiții, mai luăm și cântițile armânești care ne noi mai multul. Și așa lucrăm pentru Sony și adrăm un concertul, protul futu 2013, la drum la Godoț în minte, cu nervio este că fost sold out. Noi o adrăm, eu adrai ca pe un mirache că pe mine mi-a cântul, Mihai o adrăm mult că era apuhia ta, adrăm ceva de limba armânească și pentru Sony adrăm concertul ăsta, dar poate mai adrăm și altul pe 2014, nica un pe 2015, cu nu schimbăm mult repertoriul, că nu e și lișor să dar de un mai, cu un concertul de un sihati, de exemplu, cu cafeoară cu ceva nou. La cafe concertul vrem să aducem câteva cântic noi, câteva cover nou. Și pare să zicem că nica există. Numai ta cântă de ca baia Chiro, că ca fi un dit noi zi ipit Vasilii Xeni, că Mihai Gheorghe este tu Belgia, noi himau tu Franții, Marușa este în Olanda. E mult greu să ne adunăm tora și are ca baia ani de anda numai ta ne adunăm, ta să cântăm de adun. Ama, parea există și trebuie în dia că vădzu, va să mai adunăm și să mai cântăm ceva. Chiar nu are mult de anda descoperi pe un hard disk extern cântiții ți le aveam în dreaptă noi auaș zaței și care sunt cântiții originale, care nu le scoasem că nu arătul Migdani cu Pira și că material am avea. Avem un comentariu de la doamna Angela Iosif, care zice, prota ora avzei de tine când aflai pe YouTube cânticul Vai mor fără ea. După aia, a câțași scând să tu parea Pira, te plăcârsescu, îmi dau zboară Ticorina cântătoare. Care este legătura ta cu muzica? Mine din mică mi-a televiziunea și mi-a muzica și cânticul. Țin minte că aveam un organ mic de țea electric,
electronică, cum s-a aflat atunci. Și ne asculteam, nu lipsesc cu seara mult mare, am ne asculteam notele singure de la Culindi, de Crăciun. Și după când s-a adunat toată soia de Crăciun, vrea, nu vrea, lipsea să ne ascultă cum cântul. Dar poate mai avut eu născânti duchi miser de astea și ta să mi-a dar formații, ta să ba cu cusurinile, că mai cântam și pe la nunță. Ghine era că cântam după țip de aproape toată dunia de la nunță și mă cântam înainte și dar poate îmi luai și o chitară la un moment dat, că eram în clasă la liceu cu George Belu, care este avea și mai hibă. El cânta atunci la chitară, dar poate să cânta cu Animal X, era chitaristul. Și mi-a risat pe mine că el mai inea cu chitara pe acloții, el cânta la chitară, noi cântam cu boața, mi-a risat ca știi că și atunci am luat și eu în chitară, a hurhit scântul, să înveți scântul singură la chitară. Mai puțin, dar mai și ți-mi dau acorduri acolo că poți să scot vreo cântec, știu. Da poate a hurhit de alihia să dar țiva mai salami când îl cunoscui pe Mihai. Că vine și ideea este ca să adrăm pira și așa ți putui să ne am mai largul, să aparci pe o scenă tascându din idea a oamenilor. Am mai este cu muzica, e clar că din mică o avui și tora că și mine meresește muzica și Nicu Chirlu meresește muzica, vrem și niții să înveață niheamă muzică și știți, tora Sofia a hurhit să dara violii de la 2 ani și tora cântă ca baia ghini și de vreo 2 ani a dar și pian. Nicola îl dea din șpiel la violii de văran, de el nu s-a câțat și ghini cum s-a câțat Sofia. Va altă instrumentul este el, ca știi. Nu ne-a lăsat. Pătiva asta acasă. Dar el are ureche muzicală muito bună și când cântă un cântic, îl cântă ghini. V-ați zic că urechea o are. Dora nu pare la să el să lucrează. Și doi cu boața cum sunt? Duki musit niheam să invitați cântești cu boața? Ima mult prota cu un instrumentul. Tora maș cu instrumentul. Că Sofia, profesora cu care dară pian, este și profesoară de canto, și va să lipsească să învățăm și niheamă cu boața, că e bine, să poată să cântă și să acompaniază singură. Sigur, n-am atât. Mine nu am pretenția să-și dar zânatea de muzică. Îmi pare că e imșat așa să știi să cânți la un instrument. Noi, părinții noștri nu ne dea la muzică, erau alte vremuri atunci. A mea mi vedeau că mi-a risea muzica mult, dar nu le tehnica nu ară că putea să mi da să înveți cântul la vreo instrumentul sau și nici ei nu în tehnică. Erau alte vremuri atunci. Amatora ei au posibilitatea este și cu fansul care insistă mai mult. Tini, nica mai cânti acasă, timirache, de Crăciun, de așa, mai ai? Nu, tora nu mai eu și cunoscut tu soi cum eram minte. Mi știi tu neau că eu mare artist, nu mai nu para. Tora vrem să ascultăm niți mai mult tu Migdani și niți acasă, că mi aminduiesc când era Sofia mică, când Nica nu l-aveam, Nicola, mai luam chitara, mai compuneam, mai adram cântiții, că aveam mai mult chirot. Ora sunt de ani, dar sunt doi, niheam mai greu cu chirolul ta scântăm. Matora poate după ție că și Nicola tora mai crescut, a hurheaște, zicem noi, sigur niheam malișor, poate să hurhim iară să mai cântăm. Hai să vedem. Pe lângă partea de muzică, ne zicești că ai mirat știi partea de filmulețe, de animație, care vă zic că tațacă unde tu cântiți a voastră, calambar, tine i-a și video, ți-l vedem pe YouTube. Eu aveam văzut eu de la alți artiști din România, avea trat videoclipuri de 2D cu textul
zi de la cânticul lor, ninti să lansează vahie oficial și avea dratul întâlnit de videoclipuri și îmi se părea că si interesant să drăm lucrurile astea, știi unde cântisele noastre. Îmi gândeam că nu mă da să avea drata și vreo cântic armănescu. Și de este că merisea tas le dar să lucrezi tu, să dar videoclipuri de astea și ții, și a drai videoclip de la Calea în Bar, este un videoclip 2D. Și mi-aduc aminte doar că permitul dit videoclip este fata care, nu mai știu eu, fugie, iuva cu... A, nu, el E ficiorul, fuție. fugie cu pamporea și după fata așa, deci l așteaptă tu garta zin sau ceva de genul ăsta. Și Sofia era mică atunci, nu vreo 3-4 ani avea când o mutrea la videoclip, a urchit să plângă că câția nu se adună fata cu ficiorul. Nu mă puteam să împăcăm și încercam eu să explic că știi că videoclipul acel mamilor dră, nu este de lihia și nu știu ții, nu scoasem la cap. Vrea să mi pagă să la dar nici onoare videoclipul ta să adună fata cu ficiorul de videoclip. Yeah. Și asta fu mai mult așa ti mirachi că noi nu avem ocazia cu Pira să adrăm un videoclip de lihia, vrea să eram și advahita să adrăm. Ama fu o ocazie de să adrăm un videoclip destul 2D, dar poate să adrăm și altul cântic mai muni, se cheamă tot așa Yeah. un videoclip destul 2D. Și este tot, na, ca una pasiune timini și mi-o filesesc de lucrurile astea ca fioară când pot câștora la Michelin, când avem un forum al transportatorilor, un evenimentul ca Baia Mare, care îl adrăm ca fi 2 ani. Și va fi ajutară și cunoștințele astea mele de ți lucrai pe televiziune, că îmi băgai amprenta și pe un filmuleț la evenimentul ăsta, adrai tu și minil și montai, minil și adrai și până sonina. Am un zânate alta oații, m-am eu filisesc când i-am și de adram din. Em sigur, tu îți invităm nu să greșești până Bine, Sony. bine, și asta. Calea Baru, care l-a îngrăpsit cânticul, mai știi? Mini la drai. Tine l-a îngrăpsit. Yeah. Mini la drai. Cu acele câteva acorduri care le știu bine, dar sunt acordurile acele care posibil felicititi cântic, sunt unele că, na, e bine că le știm și pe acele. Și Minu la Drai, dar mai sunt și alte cântițe care le-am grăbsit eu, ti Pira, este tu Chirolul anda aveam, tu Chiro, tora, adică băia, Chiro de când nu para mai compuși, nici mine, nici Mihai. Amatora avem tu mintea și țină scânti cover-uri care se le andrăm de la Sia, de la cântițe de Mșat. azi vidă, mă să mai De tu cântesle ți le-a drat, ți le cântat de pira. A drati de tine, nu, a drati de lanță. Care este atâția harinai mai multo? Mini meresește mult un cântic tu de mine, dar meresește, nu știu ce se meresește, că chitara se cheamă, nu știu câte, meresește. Ama când îl înregistram, că la un moment dat noi cu Pira vrem să înregistrăm, să dăm și un album, un CD. Și când îl înregistram în studio, îmi zise, acel care era cloții la butoane, îmi zise, vezi, tu zise, cânticul ăsta autohurit, zise, seamănă cu un cântic de la 300. Bă, era influențele de când eram eu tânără, care poți să știi. Dar poate are mult, și cântecele adrate de Mihai în special, sunt cântece care au zboară mult în șati, că nu știu cum, dar le uidisește, are tale, și toate cover-uri de care le adrăm, în ei îmi pare că e ticiudei cum putu el să le apreducă pe armânește, inclusiv la Valerie de la Amy Winehouse, care noi l-a produs în Vanghe. Îmi pare că ticiudei cum putu să le uidisească și să le apreducă, dar sibă și apreduțeare după original, ama și să uidisească cât ghini pe armânește. Ei, multă zori. Multă zori. Yeah. Și și când tu te arisești, ți-am dat, dar poate este mult mai lișor și zboarele e mult mai lișor. Așa este. Mi zi așteptă poate să mai scuteți tu Migdani și la când ți le aveți în dreapte. Că este
adrați voi este țiva multo horia. Tu cântecul armânescu dit România, tățea că este nihama modernu, nihama limpid, ca cum sună, ca i hos, boarli smșati, îți este originali, cu ahântul m-am șat, tățea că este original și că l-a adrat voi tora, ți este cover, este țiva nu parasadară, așa că este un proiect mult umșat. Je. Torej, avem Sofia. Noi torej avah Chirolul nostru poate zduse. Urmează torej să iasă tu Migdani vah Pira Junior, cum îi zicem noi, că Marușa are 3 ficiori, Mihai Gheorghe are și-l 2 fete, noi avem doinița să putem să adrăm noi tu fundal și în față. Sofia o adisește toরা mult un cântic și-l cântă pe anglicheaști, că nica nu l-a predus fensul pe armâneaști, tu de la Pink este, nu mai știu cum e, în fine. Și chiar ne minduim să la predițăm pe armânești și poate să înregistrăm fata și masă pentru ghini și să o băgăm ta să-l cântă pe armânești, asigă altul țiva. Asi vă mult umșat. Azi vedem fără țivația. Tora, ne apropiem de bitisită și voi să bag una întrebare în iama personală, ți o îngrăpsi Flori Costea. Oh. Du-ți și Flori. Ți-ți arisi noi mai mult la Mihai Sima și ți-ți arisi noi mai puțin. Atunci când îl cunoscut eu, el îi cânta mult la chitară. Yeah. Îi încânta mult la chitară și mi-a zis că mine mersea și muzica și eu taha cântam neam la chitară și de este era lucru care mi mersi că na, era și el cu muzica, cu chitara și care lucrul care mi-a lăsat și n-ai mai puțin este zăsi. Yeah. Tora mea că... Sau ți te arisi atunci n-ai mai puțin. Sau Tora, nu știu, cum vrei tine. Nu țin minte. Tora, eu îi mai zic ca lui să o lasă mai moale cu, cu faptul că se leagă de toți care nu și-a zborăt cu niți armânești, se leagă de ei și zici, lasă-i oamenii, arhatii, nu-i treaba ta asta e fală. Îi vârheaști. Îi vârheaști. Ca fi ocazii, tora când uini, dunia sa proagă de ei, zic fuziți, dar oații minte să hurhească discuția despre... Ma și la ridichi, tora el va, tu nu moară limba. Și este prota lipsește de liche, să învățăm niții să zburască armânești, ca și v-ați ducă mai largul limba. Tura ma ca părinții nu duchesc cu așiții, nu vă poate el să alăxească lucrul ăsta. Este ceva mult personal pentru Sony. De ca fi un cu volea, cu motivația a lui. Corina, noi ca fioară, tu bitisit, avem 3 întrebări cam aș curti. Prota întrebare este masa-i vă zbor armânesc cu ținai mai mult țari hari. Da, și rimet. Și rimet, nu știu ți este. Vioi. Este de la Mihai, știu. Da, eu nu l-am ofilesit, nu-l știam, dar poate are un zbor care eu îl zic daima, care Mihai nu-l știa, este bărcăniță. Bărcăniță. Una misticătură de asta și cu tuti care nu v-ați zic ceva. Îl ofilesesc eu. Mașirimet este de un zbor care mă lisește. Nu-l știa. Da, Oli, nu-l știam. Mie Hăsescu. Învițai ceva azi. Este o bărcăniță, s-ar putea să de mele de la Vorgărean, nu știu. Spate, eu nu l-am avut canoară. Spate. Că noi, de fapt, Vorgăreanii, că este știu că noi ziceam Mihai care îi sârbean ziția Chică Sescu, noi o aveam cu Angăl de Sescu, va fi... Și mini tot Chică Sescu, zic. Noi aveam Angăl de Sescu, matora influența sârbeană peste mine, zic și eu Chică Sescu, mă. Și Angăl de Sescu e un zbor îmșat. Este, nițile diafurale sunt mult îmșate și aduc așa ca una... nostimadă, aduc ceva mult ahorie. Este gine să-i ținem. Așa este. Eu, de este că zburam armânești, mai multe de zboarele care le ufilisesc cu Tora sunt le învițai de la Mihai. El le tot ufilisea și atunci ai intrat și în netul. Ai vără măcar armânească, țineai mai multă țari hari? Este Tora nu-s mai dar și lumea am eu să aflu. Era târhână la dra de Maia de Custanța, ca știi cât mi-a Tora are unul de peturile care le-a dat soacră mea și aduc niheamă
Ma nu posso să greșesc cu târhânul la drag de Maia de Constanța. E mult bun. Desert. Așa este. Ați adiționat întrebare și curte, este masa e fără cânte cu Armănescu, ținai mai multă țari hari. Mas vrei poți și slucânță. Nu te zici din inte cum Nu vrei vă tine. scânt că nu fiu în dreaptă și Gini. am, Magazână care țari hari. are multe cântiți imșati și multe din cântiți imșati care mersesc cu mine s-a îngrepsit e de Sirmaguchi e de Nini Constantin. Și îmi pare că tora Nini tu minti, cred că el l-a îngrepsit cu Toarnă-ti, Zână de Nu ești cu Tisi, sigură. Știu cânticul, dar nu știu care l-a îngrepsi. poate să bă, drag el. Este unul din cântițele care meresește mine. Toarnă-te, cred că, așa îmi pare că îi zici. E, Zână de Tisi, cu Niurisma de Mary Coapti, zboarele mult umșat. așa este. Zboarele de alihe sunt ahoria. Yeah. Corina, haristo că ți și una comată de chirola tău, care știu că nu este multu, și ți-l luași comata asta din noi. Și haristo că ne primitusi și em cum futi surprize. Mine nu știam că aveai lucrat la surprize și mi hârsesc că învițai toara este lucru. Și tu Alexarea ta dizânate și tu ți-adrași de apoia și cum duchești să tine să dai mai largul limba și cum invitați pe Sofia și pe Nicola e muzica, e limba, tu este merisire multo. Mi hârsesc că avem movete. Și mine mi hârsesc cu Haristoti ti câliseari și pot să zbor să țineți tu și cu podcastul ăsta că este de aici un lucru ahodia ți l și țin nu matari iuva. Este ti limba românească și te armâni și acei care mă cresc că este un lucru de aici mult, mult bun. Că tot zburam de internet, zicem că este poate fi bun lucru bun termen, tația că ai mai mult lefterie, să dar content, să dar conținut permanente și asta ajută ti care va să înveți. Yeah. Așa minduim și noi. E un lucru mare că sabdi și armânească toate podcastul. Vă Hristusim și a vouă mutritorilor noștri care mutrit nica un seară cu noi la Mobeti și stămâna care yini vă ne vedem iara cu altul oaspi. Să aveți un seară mșat!